Acatistul Sfintei Preacuvioasei noastre Maici, Maria Egipteanca. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! ce ceresc mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutinde ești și toate le împlinești. Visierul bunătăților și dătătorul de viață, vino, și te să într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea, și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă, fără dregile noastre, sfinte, cercetează, vindecă neputințele noastre. Pentru sfânt numele Tău, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie părăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită cine izovește de cel viclean, îngerul luminii și luceafului pustiei, cele de laudă să-i aducem noi, care ne minunăm de nevoințele ei, cele mai presus de fire, iar tu, ca ceea ce ai biruit pe vediar, cu puterea crucii și cu una slavei dobândit-o de la Dumnezeu, roagă-te, Hristos, ca să ne dăruiască iertare de păcate nouă celor care îți cântăm. Bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare! Înger pământesc ai fost preacuvioasă Maică, iar acum ești om ceresc, bucurându-te, negrăit de lumina Dumnezeirii, în care pururea te veselești, iar noi, cei ce ne minunăm de frumusețea harului tău, te lăudăm așa. Bucură-te a lui Hristos pentru vecie mireasă, bucură-te, Maică prea înțelepțită. Bucură-te a Egiptului rază luminoasă, bucură-te, Fică a Maicii Domnului prea iubită, bucură-te că nevoințele tale fost mângâiată, bucură-te că împărăția cerească ai câștigat. Bucură-te că puterea Sfintei Cruci te-a ajutat, bucură-te că în prea cu vioșilor părinți, de cerească lumină strălucești. Bucură-te că împreună cu sfintele mironosițe și cu toate cu vioasele femei te veselești. Bucură-te învățătoarea înfrânării, bucură-te cu luna bisericii, bucură-te a puznicilor, îmbărbătare, bucură-te prea cu vioasă, Maică Maria, mult folositoare. Lucrurile lui Dumnezeu tăinuite în plăcuții săi, ale le descoperi spre folosul sufletesc, bine este. Cuceta Sfântul Sofronie, auzind de la cuviosul Zosima, prea luminatele tale fapte, prea cuvioasă Maică Marie Egipteană. iar noi neputincioșii, mult minunându-ne de cele mai presus de fire ale tale, aspre nevoințe, într-o mare umilință îi strigăm lui Dumnezeu, cel ce minunat se proslăvește întru Sfinții Săi, Aliluia. În veșnica fericire, din cerul voin Dumnezeu a te așeza, din Egipt la puznicească viață te-a chemat și ascultând tu chemarea prea sfintei născătoare de Dumnezeu, ai petrecut 47 de ani în cea mai adâncă pustie a Iordanului, într-o multe și mari nevoințe, ți-ai închinat viața lui Hristos, mirile tău, pentru care i smeriți împreună cu puterile cerești, te lăudăm așa. Bucură-te că de desfrânare te-ai lepădat, bucură-te că părăsind Egiptul la Ierusalim ai alergat. Bucură-te că prea curate fecioare rugându-te cu lacrimi fierbinți în biserică cu multă ușurință ai intrat. Bucură-te că cinstite și de viață făcătoarei cruci te-ai închinat, bucură-te că atunci ochii sufletului tău s-au luminat. Bucură-te, Maica Domnului, din icoană ți-a vorbit, bucură-te că ea trecerea Iordanului ți-a poruncit, bucură-te, Maica Maria prea lăudată, bucură-te că în pustie de Duh Sfânt ai fost luminată, bucură-te, stea de lumină purtătoare, bucură-te a celor ce te iubesc apărătoare, bucură-te a celor care te cinstesc apărătoare, bucură-te, Duh de rugăciune, cu dulce alinare, bucurăte, te prea cu maica Maria, mult folositoare. Trupul ți-ai fost robit de patim timp de 17 ani, dar prin aspă trecere, prin lacrimi de pocăință și rugăciune neîncetată că te prea sfânta fecioară, alei ajutor ai primit și într-o inimii îi cânți lui Dumnezeu, Aliluia părăsind păcatul în pustie Iordanului, ai alergat, unde numai cu două pâini și jumătate te-ai hrănit timp de 17 ani, ducând cele mai grele lupte cu foamea, cu setea, cu bântuielile necuratilor gânduri și cu duhul desfrânării care te mistuia. Dar după aceste încercări cu totul te-ai ușurat și te-ai hrănit treizeci de ani cu rădăcini și cu ierburi, petrecând ca un înger în trup, pentru care noi te fericim cu milință cântând așa. Bucură-te cu vioasă Maică Cerească, bucură-te, Fica Egiptului, de Maica Domnului Aleasă, bucură-te, că de păcat cu totul te-ai lepădat, bucură-te, că uscându-ți trupul cu foamea și cu setea, de urâtele patimei scăpat, bucură-te, că Sfintei Fecioare te-ai rugat, bucură-te, că alei grabnic ajutor ai căpătat. Bucură-te că viața ta curată pustia s-a sfințit. Bucură-te că mult ostenindu-te cu nuna slave ai primit. Bucură-te, povățuitoare prea înțeleaptă. Bucură-te, locuitoarea pustiei cea minunată. Bucură-te de lacrimi duhovnicești izvorătoare. Bucură-te a duhurilor celor rele înfricoșătoare. Bucură-te, vioasă, Maică Maria, mult folositoare prin viața puznicească ți-ai luminat cugetul și firea de râle, porniri ți-ai curățat. Ajută-ne, prea vioasă Maică, să ne ridicăm și noi din păcat, prin post și prin rugăciuri, să ne sfințim firea ca împreună cu tine să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Tu ești nădejdea și întărirea celor deznădăjduiți, prea vioasă Maică Maria, că văzând noi alegerea ta de la păcătoasa viețuire, la înalta duhovnicească trăire. Ne dăjduim în a sufletului mântuire și cântăm, lăudându-te așa. bucură a noastră mângâire, bucură-te scalinare, bucurăte bucură, linare, bucură că ai biruit pe omul cel vechi cu înfrânarea, bucură-te cetate neînvinsă. Bucură-te ușă către rai deschisă, bucură-te că de Duhul Sfânt ai fost luminată, bucură-te casă sufletească pe stâncă ridicată. Bucură-te că ai biruit puterea vrăjmașului, bucură-te bună mireasma pustiului. Bucură-te că ai răbdat frigul nopții și arșița soarelui. Bucură-te a noastră povățuitoare, bucură-te a celor ce se roagă ție de patim izbăvitoare, bucură-te prea cuvioasă Maică Maria, mult folositoare, cu viosul Zosima, pustia Iordanului străbătând, în aspră postire, și neîncetat rugăciuni petrecând, aflându-te pe tine, prea cuvioasă Maică Maria, înger în trup, îmbrăcată, cu dumnezeiască lumină, s-a sârguit a striga cu lacrimi către Dumnezeu, Aliluia. Când te-ai rugat, prea cuvioasă Maică, erai înălțat de la pământ și cu fața prea luminată, iar cuviosul Zosima, căzând la pământ, a cerut ca de la tine să fie binecuvântat și cu frică ți-a strigat, Bucură-te, înger pământesc! Bucură-te, om ceresc! Bucură-te, mireazma raiului dumnezeesc! Bucură-te, minune prea slăvită! Bucură-te, prea cuvioasă Maria de Dumnezeu iubită! Bucură-te! A mea umilință! Bucură-te, strică către tine cu credință! Bucură-te de cuviosul Zosima mult cinstită! Bucură-te, Maică duhovnicească! Bucură-te că pe toți îi înveți să se mântuiască, bucură-te a vrăjmașilor în grozire, bucură-te stea luminoasă, între popoare, bucură-te prea cuvioasă, Maică Maria mult folositoare. Ispitele sufletului și patimile trupului le-ai tăiat cu sabia postului, păcatele gândului cu tăcerea sihăstriei le-ai și cu curgerile lacrimilor tale ai adăpat toată pustia și ne-ai odrăslit roadele pocăinței. Pentru aceasta cinstim sfântă pomenirea ta și îi cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Minunată cu adevărat a fost viața ta, prea cuvioasă, Maică. Iar noi știind a ta sfântă viețuire, ne întărim și te lăudăm zicând, Bucură-te, pilda aleasă de viețuire duhovnicească! Bucură-te a noastră învățătură pentru trăirea creștinească! Bucură-te a Egiptului, floarea aleasă! Bucură-te că din pustie roditoare ai fost coleasă! Bucură-te a sihașilor, lumină, bucură-te a celor nevoitori, odihnă. Bucură-te nădejdea creștinilor, bucură-te lauda monahilor, Bucură-te mângâierea sufletului nostru, bucură-te a noastră mijlocitoare către Dumnezeu. Bucură-te a călugărilor, în bucură-te a păcătoșilor, pildă de urmare. Bucură-te, prea cuvioasă, Mai Maria, mult folositoare. Chip al pocăinței te-a arătat. Prea cuvioasă, Mai Maria, că din roabă a diavolor prin păcat înger al luminii te a arătat și pe cei mai mari nevoitori pusnici ei în trecut. Iar acum, cu cetere cu vioșilor, îi cânți lui Dumnezeu, Aliluia. Din lume, nemai știind nimic de 47 de ani prea cuvioasă maică și nici chip omenesc sau fiare sălbatice în acest timp nemai văzând, pe cuviosul Zosima l-a întrebat, cum vețuiesc creștine astăzi, cum este păzită biserica, și te-ai bucurat cu Duhul auzind că sunt în pace cu rugăciunile sfinților puznici și cu ale celor ce prin mănăstiri se nevoiesc. De a ta trăire numai în Dumnezeu, deși pe pământ erai și în trup omenesc viețuiai, bucurându-ne noi nevrednicii, cu milință te lăudăm. Bucură-te de Duhul Sfânt purtătoare, bucură-te smirnă bine mirositoare, bucură-te că de lume cu totul te-ai Bucură-te că liniștea pustiei mult a iubit, bucură-te că 47 de ani te-ai nevoit în pustie. Bucură-te a Duhului Sfânt o vie, bucură-te că la ocrotirea Maicii Domnului ai lărgat, bucură-te că în rele ispite ea te ajutat, bucură-te că în seara cinei Domnului de Sfânta Împărtășanie te-ai învrednicit, bucură-te că locul de îngropare, leul, ți l-a pregătit, bucură-te a bisericii ocrotitoare, bucură-te a celor ce aleargă la tine mângâietoare. Bucură-te, preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare! Neputincios este cuvântul, iar mintea nu poate să priceapă dumnezească lucrare. Ce s-a făcut cu tine, preacuvioasă Maică Maria? Că din prăpastia păcatelor ai ieșit îndată și din izvorul vieții ai fost adăpată, cântând cu bucurie în Duhul Sfânt, Aliluia! Minunată cu adevărat este taina întoarcerii tale, din căile pierzării la viața sfântă și curată, prin nevoințe mai presus de fire, Dumnezeu cu marea sa milostivire în cerească lumină te-a îmbrăcat, pentru care noi cu lacrim, într-o inimii te lăudăm zicând, Bucură-te nădejdea mântuirii păcătoșilor, bucură-te nesfârșită bucuria creștinilor, bucură-te a fecioarilor trezire, bucură-te a noastră către Dumnezeu fierbinte rugătoare, bucură a părinților cu cernici bucurie, bucură a tinerilor înțelepciune, bucură-te a văduvelor cinstire, bucurăte te a celor primejduiți izbăvire, bucură-te o a celor care trăiesc în feciorie. Bucură-te cerească nepătimire, bucură-te luminătoare a celor rătăciți. În întunericul acestei lumi trecătoare, bucură-te a celor isfitiți răbdare. Bucură-te preacuvioasă Maică Maria! mult folositoare. Tu îmi dai dar, luminător de sus, prea mai maică. Din o sârdie a ta cea dumnezeiască ca să scap de întunericul patimilor și să lau din inimă faptele tale cele prea frumoase, cântând Domnului într-o bucurie, Aliluia! Cu o sârdie cu dragoste alerga către Hristos, urmând calea de întoarcere a păcătosului în pustiile, cele neumblate mult nevoindu -te și poruncile dumnezești împlinindu-le, pentru care noi cu zmerenie, cu lacrimi te lăudăm. Bucurăte te a nevoitorilor prea luminată cu nună. Bucură-te ceea ce dăruie de taină, Bucurăte te o răslire duhovnicească a pustiei. bucură focul dumnezeesc al râvnei, Bucurăte te tainică lucrarea mântuirii. Bucură-te că îndemn la pocăință, bucură-te alungarea deșertăciunii lumești, bucură făclie nestinsă a pustiei, bucură-te, izgonitoarea patimilor omenești, bucură-te a sufletelor creștine luminare, bucură-te fulgerul care arzi, duhurile satanei, bucură-te cetate nejefuită a credinței, bucură-te prea cuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Cine va putea tălucui bucuria îngerilor pentru întoarcerea ta? că ai avut trupul scufundat în desfrânare și cugetul robit de înșelare. Dar mai pe urmă, prin pocăință și lacrimi arzătoare, te-ai făcut a lui Hristos mireasă și a Duhului Sfânt sălășluire prealeas, iar noi, avându-te pe tine mijlocitoare, slăvim pe Dumnezeu cu milință și cântăm Aliluia. Fica luminii cele neapropiate pe tine, lumina lumii, luminându-te la sine de-a chemat și darul Sfântului Duh ai afla prea cuvioasă, pentru care noi, fericindu-te, te lăudăm zicând, bucură-te, că Sfintele Scripturi de Îngeri ai fost învățată. Bucură-te că de cuviosul Zosima mai fost lăudată. Bucură-te că de înger ai fost întâmpinată. Bucură-te, înțelepciune dumnezeiască, bucură-te a noastră lumină sufletească. Bucură-te al rugăciunii izvor. bucură al duhovnicește nevoinței spor. Bucurăte te a pustii lumină, bucură-te a virtuților monahicești grădină. Bucură-te minte luminată de Duhul Sfânt, bucurăte că la rugăciune te-ai înălțat de pe pământ. Bucură-te a monahilor călăuzitoare, bucură-te preacuvioasă Maică Maria, mult folositoare. Toate cele, cetele îngerești și adunările omenești lei bucurat cu viața ta cea luminată, că tu firea covârșind, și ca cei fără de trup vețuind, înger al pustiei și lumină omenirii te-ai arătat, cântând lui Dumnezeu neîncetat, Aliluia! Prea cu mai că ceea ce împreună cu îngerii și cu sfinții în cerul petreci. Roagă pe milostivul Dumnezeu ca să ne dăruiască și să ne izvăvească de necazurile cele care ne împresoară ca plin de recunoștință să-ți Bucură-te a noastră mângâiere, bucură-te a celor ce sufletește pătimesc dulce alinare. Bucură-te că viețuiești cu puterile îngerești. Bucură-te că împreună cu sfintele femei te veselești. Bucură-te a cuvioșilor cu lună prea slăvită, bucură-te prea cuvioasă Maria, lauda Egiptului. Bucură-te că făcându-ți semnul Sfintei Cruci, ai pășit peste apele Iordanului. Bucură-te viață tăinuită în pustie, bucură-te că prin aceasta ai dobândit cerească împărăție. Bucură-te că pentru noi te rogi cu multă ardoare. Bucură-te a păcătoșilor ridicare, bucură-te a demonilor izgonitoare. Bucură-te prea cu vioasă Maică Maria, mult folositoare. Rugăciune cu o de aducând și acum, Preacuvioasă cu Maică Maria, către prea curată născătoare de Dumnezeu deschide și nouă Dumnezeștile îndurări pentru a cânta într-o bucuria inimii prea milostivului Dumnezeu cântarea, Aliluia, lăudând nevoințele tale, îl slăvim pe Dumnezeu, Cel ce te-a învrednicit să fii mijlocitoare pentru noi care îți cântăm. Bucură-te în duhovnicească, bucură-te ambrozie dumnezească, bucură-te flacără, serafimică, bucură-te rugăciune întraripată, bucură-te smerenia adâncă, bucură-te înger cu fire omenească, Bucură-te al nostru dar ceresc. Bucură-te credință desfârșită prin faptă, bucură-te, Maica lui Dumnezeu fericită. Bucură-te cu vioasă, Maica Maria, mult iubită, bucură-te a noastră mijlocitoare. Bucură-te a inimilor mângâietoare, bucură-te prea cu vioasă, Maica Maria, mult folositoare. O prea cu vioasă, Maica Maria Egipteanca, ceea ce în lumina Dumnezeștii. Stăluciri, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dea iertare de păcate ca în cerească împărăție, împreună cu sfinții și îngerii de apururi să-i cântăm cântarea Aliluia, Aliluia, Aliluia. Înger pământesc ai fost prea cuvioasă, Maică, iar acum ești, în, ești om ceresc, bucurându-te negreii de lumina Dumnezeirii, în care pururile te veselești, iar noi, cei ce ne minunăm de frumusețea Harului Tău, te lăudăm așa. Bucură-te a Lui Hristos pentru vecie mireasă! Bucură-te, Maică prea înțelepțită. Bucură-te a Egiptului rază luminoasă! Bucură-te, Fică a Maicii Domnului prea iubită! Bucură-te că nevoințele tale ai fost mângâiată! Bucură-te că împărăția cerească ai câștigat! Bucură-te că puterea Sfintei Cruci te-a ajutat! Bucură-te! că în prea cu părinți de cerească lumină strălucești. Bucură-te că împreună cu Sfintele Mironosițe și cu toate cu femei te veselești. Bucură-te învățătoarea înfrânării. Bucură-te cu luna bisericii. Bucură-te a puznicilor în Bucură-te prea cu Maică Maria, mult folositoare. Îngerul Luminii și Luceafrul Pustiei, cele de laudă, să-i aducem noi care ne minunăm de nevoința ei, cele mai presus de fire. Iar tu, ca ceea ce iubiri pe vediar, cu puterea curucii și cu luna slavei dobândit-o de la Dumnezeu, roagă-te, stăpânului Hristos, ca să ne dăruiască iertare de păcate, nouă, celor care îți cântăm, bucură-te prea cu Maică Maria, mult folositoare.